mei, eu sunt Sofia, iar astăzi o să merg la mall să-mi iau niște haine pentru școală, pentru că nu știu dacă voi știți, dar că eu am început un fel de școală de vară să mă pregătesc pentru clasa 5-a. Da. Eu nu o să merg doar pentru haine, ci o să merg și pentru role. Deci o să-mi iau role, am strâns și bani dacă vreți, vă și arăt. Ok, așa. Sunt aici. Aici plicul cu banii. Am strâns banii aia chiar de mult. Dar ok, acum o să vă arăt outfit-ul meu de mers la mall. Și ăsta e. Vă arăt așa că... Na. Acum haideți cu mine să-mi fac geanta pentru mall. Deci, geanta mea va fi asta, pe care am primit-o de Crăciun și am în el ăsta. Avem un fel de lip mask, cred că e ăsta. Sau, nu știu. Bănuții și telefonul meu cu care filmez. Cred că ajunge. Plicul ăsta nu încape în gentuța asta, așa că o să trebuiască să pun banii din el. Trebuie să am mare grijă să nu se îndoaie banii ăștia, că... Na. Nici nu cred că am zis corect, dar... Ok. Dar în fine, hai la mall! Ok, o să mergem pe jos, că de ce nu? Deci e foarte cald, deci aici e foarte cald. La voi e cald în orașul vostru? Ok, deci am ajuns la mall, am intrat un pic până la DM, că de ce nu? Pe acolo intru eu de obicei și nu știu, poate altceva. Da. Oh, wow! Ce chestii sunt aici? Oh my god, this is so nice și cute e! Oh, wow! Astea ce sunt? Nu știu ce sunt astea. Scrieți-mi în comentarii, deci... Scrie în altă limbă, cred. Ok, scrieți-mi în comentarii ce fel de chestii sunt astea. Da, sunt foarte cute. Deci aici sunt efectiv o grămadă de geluri de duș faine. Cu Romi am găsit, dar că am mai avut eu unul cu Hello Kitty și sincer nu era atât de fain. Chiar nu era fain. Stai, e Chupa Chups acolo, nici nu am realizat. Oh my god, stai cu cherry. Oare pot să miros? Oare? Mamă, deci miroase fix a cireșe. Foarte fain. Deci e foarte fain. Deci, ăsta, șamponul ăla cu Chupa Chups e foarte bun, sau gel de duș ce-o fi. Da. Foarte fain, foarte fain. Eu mă uit acum de bombe de baie, că stop setată de bombe de baie, dacă nu găsesc. Am găsit un scrub, mami, mamă ce fain e. Tot timpul găsesc pe YouTube de astea, dar că eu n-aveam deloc. Se simt foarte faine. Odată am fost la un magazin din Spania, cred, și puteam să le simt și erau like foarte faine. Am realizat că bombele de baie sunt jos. Wow! Ia, cum miroase oare? Bă, pot să simt. Și nu pot să-mi dau seama ce miroase. Mai multe. Ăsta. Da. Astea, cred că tot un fel de bombe. Opa, era să-l dau pe jos. Nu sunt bombe de baie. Oh, ce? Da, nu sunt interesante. Deci nu cred că am dat buzunar fix la ăstea. Nu te cred. Ăsta cum se folosește? Să-mi iau, să nu-mi iau? Oare cât e? Nu dau 30 de lei nici să mă bați, deci nu dau. Da, am găsit Fanta. Asta zici că e un fel de logo cu Fanta Nido. Da. Și este fain. Sunt interesante. Deci nu cred că am dat buzunar fix la ăstea. Nu te cred. Ăsta cum se folosește? Să-mi iau, să nu-mi iau? Oare cât e? Nu dau 30 de lei nici să mă bați, deci nu dau. Da, am găsit Fanta. Asta zici că e un fel de logo cu Fanta Nido. Da. Și este fain. Deci a fost foarte shocking că am găsit acest set cu bombe de baie cu pușină. Wow!
Sunt foarte faine, dar cream că să fie cu forme, nu e atât de fain, dar aura. Îmi place cum arată, dar nu prea mă surprind bombele de baie. Mai erau și cu ponei, stați să vă arăt cum sunt cu ponei. Ia uitați, sau astea nu sunt bombe de baie. Astea nu sunt bombe de baie. Sau? Nu știu dacă sunt sau nu, dar... Bă, nu mai pus asta. Nu puteam să-l pun, dar l-am pus într-un final. Mai sunt și un fel de chestii de bebeluș. Am ajuns la machiaje. Merg direct la eyeshadow-uri, la gloss-uri și la blush-uri. Asta, wow, tu aveți astea? Eu n-am avut niciodată. Totuși nu cred că-mi iau nimic. Am găsit vaselină. Oh, wow, nu de parcă nu mai am mâncat din aia acasă. Asta e cacao. Butter! Oh, wow, nu prea se vede, dar cred că ați văzut ceva. Dar ia uitați, sunt foarte faine. My God, gloss, oh, wow. Mamă, deci aș lua un de-ăsta, uitați, un de-ăsta, pentru buze, cred că e. Da, e pentru buze, deci aș lua unul, deci chiar aș vrea să iau unul. Sau un de-ăsta, nu știu ce e, sincer. A, e pudră, eu nu folosesc pudră de aia. Și de-asta, oh, mamă ce m-a speriat. De-asta nu știu ce e. E blush, wow. Și parfumuri. Avem cu cherry, multe sunt aici. Ăsta și ăsta cred că mirosul cel mai fain. Deci acum cred că ieșim, că... Da, sunt foarte faine chestiile astea pe care le-am văzut, da, ok. Deci am găsit squish-ul, nu-mi vine să cred. Foarte fain. Da, almidor, dumpling. Uite, astea sunt foarte faine, sunt foarte faine. Oh my god. Aici sunt mai multe. Sunt foarte faine, eu uitați și... Nice. Aici ne pregătim cu back to school. Wow. Am găsit păpuși. Wow, ce faine sunt. Ia din gips. Era cât de gândit și foarte faine. Și mai alte broșuri faine. Wow. Și pizza asta. Foarte faină. Oh, hopa. Nu cred că am găsit un SpongeBob. Nu vine să cred. Mi-am găsit lampa mea de acasă. Dar nu merge. Deci, lumânările astea sunt foarte faine. Eu sunt obsedată de astea. Ia cum miroase astea. Oh, hopa. Oh, wow. Deci, heaven. Efectiv, e. Tot ăsta e heaven pentru mine. Îmi plac foarte mult. Vreau să iau una neapărat. Vreau să văd asta cum miroase. Nu era atât de fain la picele așa, dar nu prea e gustul meu. Aș vrea ceva de vanilie. Da. Ia. Mama, ăsta miroase incredibil. Vreau asta. Vreau neapărat, doar că nu știu dacă iau. E 7 lei, dar ok, totuși. Eu zic că și-ar merita banii ălea de acolo, pentru că sunt foarte bune și merită neapărat, sunt foarte bune. Și am mai avut și de-alea. Ăsta e heaven pentru mine. Îmi plac foarte mult. Vreau să iau una neapărat. Vreau să văd asta cum miroase. Nu era atât de fain la picele așa, dar nu prea e gustul meu. Aș vrea ceva de vanilie. Da. Ia. Mama, ăsta miroase incredibil. Vreau asta. Vreau neapărat, doar că nu știu dacă iau. E 7 lei, dar ok, totuși. Eu zic că și-ar merita banii ălea de acolo, pentru că sunt foarte bune și merită neapărat, sunt foarte bune. Și am mai avut și de-alea. Așa. Scrieți-mi în comentarii dacă voi ați luat vreodată lumânări din astea sau din asta. Deci lumânările alea erau foarte faine, foarte faine. Voiam să-mi iau una, dar cred că mai am acasă, că eu sunt aia care ia lumânări, care miroase în toată casa. Adică e în sens bun. Dar mie îmi place foarte mult ăsta sau lumânările, dar eu încă mă joc și e foarte fain. Îmi place mai mult gipsul pe care îl are. E foarte
fain. Ar fi fost ok dacă ar fi avut și squish-uri gen aici, la preț, așa, destul de ok. Dar că nu au. Squish-uri nu au peste tot în mall-ul acesta. Dar e ok, am găsit acolo la un magazin de hosă și cred că o să-mi iau într-o zi unul. Deci am găsit caiete faine, ia uitați! Oh, wow! Vreau să-mi iau un dusă, doar că trebuie să fie studențesc. Nu există caiete studențești pe aici. Faine. Oh my god, nu! De care ai de matematică? Eu aș fi vrut să scriu pe asta. Dacă aș fi scris pe asta, la matematică ar fi fost o oră mai faină. Că eu de obicei iau coperte așa faine cu desene pe ele. Dar, studențești sunt aici, nu sunt mape astea. Sau ce asta? Asta e carte de colorat? Oh, am luat și eu de asta. Dar că gen era cu fiecare lună, dacă nu am mai desenat în ea, ceea ce nu e bine. Mai sunt aici cărți de colorat. Oh, wow! Asta e carte de colorat? Da, da. Ia. Ce mișto e! Oh, wow! Aș vrea un de asta, sincer. Ok. Oh, asta ce e? Asta e efectiv un fel de lunchbox și cu sticlă de apă. Wow. Îți dai seama să mergi cu sticlă de aia și să creadă colegii tăi că e ketchup. Ok, deci abia acum am ajuns la Decathlon când ne-am uitat pentru haine o grămadă de timp, e 8 acum, dar acum ne uităm de robe. Erau pe undeva pe aici, de gen eu nu de aia de copii de alea așa, că voiam să-mi iau gen mov, doar că sunt de copii mici, 28, eu port 35, aoleu, sau cred că port 36. Wow, ia uitați, de astea mi-au. Nu-s faine? E super faină. Ia, asta cred că 34, 36, ok. Asta. Zic și eu. Am mai probat eu într-o zi, doar că nu mai țin eu minte când, astea erau like faine. Și e mărime bună pentru mine. Dar acum cred că o să le probez. Și o să vă și arăt cum îmi vine, că de ce nu? Deci mi-am luat de ăștia, că erau, mai ok, am găsit pe ăștia. Foarte bine. Foarte bine. Cred că totuși pe ăștia iau, că sunt foarte buni și sunt chiar și ieftini, nu mă așteptam. Deci, în final, iau de astea. Sunt foarte faine. O să fac, cred că și un clip când o să zic și eu. Am mai probat eu într-o zi, doar că nu mai țin eu minte când, astea erau like faine. Și e mărime bună pentru mine. Dar acum cred că o să le probez. Și o să vă și arăt cum îmi vine, că de ce nu? Deci mi-am luat de ăștia, că erau, mai ok, am găsit pe ăștia. Foarte bine. Foarte bine. Cred că totuși pe ăștia iau, că sunt foarte buni și sunt chiar și ieftini, nu mă așteptam. Deci, în final, iau de astea. Sunt foarte faine. O să fac, cred că și un clip când o să merg cu ele. Și da, cred că cam atât îmi iau. O să vă arăt și un unboxing din ce mi-am luat eu din mall. Dar deocamdată ăștia sunt chiar faini. Ok, deci deci acum am venit să mâncăm, că ne e foarte foame. Da, mi-am luat role, mi-am luat o grămadă de chestii, o să vă arăt acasă când ajung. Și ne-am luat niște cartofi și mama cred că și a KFC, ceva de genul. Ok, acum o să vă arăt ce mi-am luat. Asta este punga și cred că mai e. O să vă arăt și rolele. Ok, deci mi-am luat de la Pepco ăștia. Da, nu știu dacă vedeți, stați așa un pic. Deci, ăștia. De școală, na, că la Pepco erau de-alea de back to school, știți? Mi-am mai luat un fel de fustă pantalon, ceva de genul, sau pantaloni, nu știu. Dar ăștia sunt chiar fain. Voi ce ziceți? Astea cred că merită. Chiar mi-a plăcut.
Bun. Mi-am mai luat și mai niște ștrampi tot de școală. Și da, deocamdată cam atât cu punga aia. Mai e una. Deci vă dați seama cât shopping am făcut. Am stat, cred că l-am vreo 4 ore. Ok, în fine, o să vă arăt și cealaltă pungă. Ok, deci revenim. Mi-am luat așa niște papucei, gen de vară, că ceilalți mi s-au făcut cam mici. Eu zic că arată cute. Nu? Ok. Și niște șosete. Da. Și mai sunt, o să vă arăt pe cele pe care le-am luat de la Decathlon, că mi-am luat acolo de la Decathlon chiar multe. Și nu știu dacă mi-am mai luat ceva. Da, ok. Ok, acum o să trecem cu cele pe care le-am luat de la Decathlon. Bun, deci mi-am luat niște jampieri pentru handbal. Deci tot ce mi-am luat aici pentru handbal, pentru mine. Și rolele, o să vă arăt rolele. Că nu sunt aici. Da, ok. Mi-am luat jampieri ăștia. Cred că, ok. Mi-am luat un tricou negru pentru handbal, logic. Și niște pantaloni albi. Tot pentru handbal. Ok, iar acum lucrul cel mai mult așteptat. Rolele! Și o să mi le pun să vă arăt cum stau. Așa. Așa. Și mi-a plăcut foarte mult. Puteți să o luați și voi de la Decathlon. Sunt foarte bune astea. Chiar sunt foarte... Ok. Bun, și da, cam asta a fost. Haideți să vă arăt o tură cum merg. Haideți să vă arăt. Mergi spre acolo. Să vă dau un telefon. Deci, da. Ei bine, cam asta a fost tot vlogul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un share dacă se poate. Dacă mai vreți videoclipuri cu din acestea feluri de ăsta. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!